Bună ziua, stimați telespectatori! Suntem din nou împreună la emisiunea De la inimă la inimă cu profesor dr. Cătălina Arsenescu-Georgescu și cu distinsa mea invitată din această după-amiază. Stimați telespectatori, din nou doresc să vă fac o surpriză plăcută, o surpriză care ne va încânta sufletul, ne va încânta inima și vom dori să o revedem cu toții pe tânăra mea invitată în altă ipostază, în ipostaza în care să-și poată dezvălui talentul deosebit pe care îl are. Pentru că, alături de mine și în studioul Telemoldova Plus, avem un talent deosebit, o tânără speranță, deja cu o foarte mare recunoaștere și aș spune eu o voce de aur. Și nu o spun eu, ci o spun specialiștii. Stimați telespectatori, invitata mea din această zi este domnișoara Denisa Ștefania Cazaciuc, elevă în clasa a 10-a la Liceul de Artă Octav Băncilă din Iași. Este o persoană pe care soarta a înzestrat-o cu frumusețe, cu talent, cu o voce deosebită, cu o putere de muncă deosebită, dar toate aceste lucruri sunt înzecite, toate aceste talente, de munca pe care o depune dânsa, de dorința de a învăța, de a progresa și, bineînțeles, se bucură de toată susținerea familiei și nu numai, pentru că este firesc ca familia să o susțină când ai în casă un asemenea talent, dar o susține multă lume de suflet care a realizat la timp și acolo unde trebuie de ce valențe deosebite are invitata mea din studio. Denisa, eu îți spun încă o dată bine ai venit. Mă bucur mult că ești în studioul Telemoldova Plus pentru prima dată, dar prima dată este mai greu, dar pentru tine așa ceva sunt convinsă că nu este greu. Mă bucur mult să dialogăm și să împărtășim telespectatorilor ce înseamnă să ai talent, dar nu-i suficient. În egală măsură să dorești să muncești, să progresezi și talentul să fie adus pe cele mai înalte culmi. Fii binevenită, Denisa! Mulțumesc pentru invitație, mă bucur să fiu aici. Da, stimați telespectatori, vă imaginați dumneavoastră Denisa cu un pic de emoție, vreau să-i spun un pic de emoție doar pentru ca să dispară complet această emoție, dar ea este obișnuită să evolueze pe scenă, să îi admirăm vocea, să ne bucurăm de talentul pe care îl are și eu aș dori, Denisa, să împărtășim telespectatorilor cam cum ai fost tu descoperită, cam care este traiectoria ta până în momentul de față și ce se vede la orizont. Pentru că, din punctul meu de vedere și a multor specialiști și a celor care te-au ascultat, la orizont se vede o carieră frumoasă, se vede un viitor frumos și cu toții ne vom bucura de toată evoluția ta. Denisa, haideți să împărtășim, te rog, telespectatorilor. Deci, cum ai fost tu descoperită? Deci tu acum ai 16 ani, ești o domnișoară frumoasă, talentată, dar haideți să vedem ce stă în spatele acestui talent. Primul meu contact cu opera a fost în anul 2016, când am vizionat primul... 7 ani au trecut, da. Au zburat anii. Da, nici nu i-am simțit. Așa. Am văzut spectacolul Carmen la Opera Română din Iași. A fost o experiență minunată, dat fiind că atunci când am ajuns acasă, după spectacol, am început să cânt, am început să fredonez și să cânt cu versurile din română a faimoasei arii Habanera. Habanera, da. Așa ai avut tu inspirație, atunci ai avut tu plăcerea după ce ai venit de la spectacol. Și? Și până atunci nu cântasem deloc, absolut deloc, nu îmi plăcea, nu vedeam nu era nici măcar hobby. Nu. Aveai 8-9 ani? Da. Și nu era o pasiune de-a mea, muzica. Am început să cânt și părinții mei, familia mea, au sesizat că am ceva deosebit în voce, ceva ce nu era specific unui copil de 9 ani. Așa. După aceea am dat audiție pentru a intra în corul juniorii operei,
cu care coordonat de către doamna Raluca Zaharia, doamna dirijor Raluca Zaharia. Ce mă bucur să vorbim despre dânsa și să vedem cum ți-a îndrumat primii pași. Foarte frumos, o persoană deosebită pe care am avut-o invitată de multe ori în studio și cu mare bucurie o ascult de fiecare dată pe scena operei sau oriunde se poate. Doamna Raluca Zaharia m-a ajutat și datorită dumneaei am ajuns pe scena operei din Iași, în corul de copii. Corul juniorilor, Corul juniorilor, care în prezent se numește Corul de Copii al Operei Naționale Române din Iași. Am avut o colaborare din 2016 până în prezent și este o persoană deosebită care îi mulțumesc pentru tot ce a făcut pentru mine. Mă bucur ca să te ducă primul gând către doamna Raluca Zaharia și care are atât de multă experiență în a lucra cu tinerile talente, a descoperi vocile, dar în egală măsură a le dezvolta în continuare. Deci faptul că te-ai întâlnit cu dânsa, deci foarte inspirat a fost familia, că s-a adresat acolo unde trebuie și iată că primii pași au fost cu succes și cred că ai căpătat încredere în condițiile în care ai văzut cum a lucrat cu tine și cum te-a dezvoltat, începând de la primii pași. Da, cu siguranță a avut un rol extrem de important, are un rol extrem de important în dezvoltarea mea și ca artist, ca tânără artistă. Am cântat extrem de multe spectacole, cam toate spectacolele în care era nevoie de copii eram în distribuția corului, în Carmen, în Boema, în Carmina Burana, Pariaci, în Tosca chiar am avut și rol solo, Fetița Păstoraș, da. A fost deosebit. Doamna Raluca Zaharia mi-a călăuzit primii pași pe această cale. Denisa, ce probă ai dat tu când ai fost admisă în corul juniorilor? Ți-a definit deja vocea, te-a categorisit într-un anumit tip de voce? Cam care a fost, să spunem, selecția ta și plasarea ta acolo unde trebuie? Țin minte că eram foarte, foarte emoționată, fiind primul contact cu muzica și fiind ascultată de către un profesionist, deja eram foarte emoționată când am ajuns. Și doamna Raluca, țin minte că m-a testat ritmic să vadă dacă am ureche muzicală, dacă pot să continui. Deci începând cu abecedarul. Da. Și eu venisem pregătită cu o lucrare, o canzonetă italiană ca să o cânt. Și țin minte că doamna Raluca m-a ascultat la o vocaliză simplă și eu eram pregătită să încep să cânt și doamna a zis că nu e nevoie. Raluca mi-a zis că nu este nevoie și că ea a auzit ce era de auzit în vocea mea, ce a făcut-o pe ea să mă primească în acest cor. Deci s-a orientat din primul moment categoric, iar vocea ta de soprană, iar ulterior, să spunem, ai fost încadrată în mezzo-soprană, ca și calitățile tale vocale. Deci eu mă bucur cu această ocazie să-i aduc o mulțumire și să-i aducem împreună o mulțumire doamnei Raluca Zaharia pentru, să spunem, faptul că a știut să-ți călăuzească primii pași și în continuare sunt convinsă că vei avea o colaborare foarte frumoasă. Și bineînțeles, acum fiindcă mi-ai povestit acest detaliu, că prima dată ai cântat spontan în casă, după ce în familie, după ce ai fost la operă, ca un spectator obișnuit. Și deci prima descoperire, o putem spune, că aparține familiei tale, care și-a dat seama de talentul tău deosebit. La ce școală erai în momentul în care ai fost descoperită și ulterior cam care au fost pașii următori? Că te-ai și orientat și la școală și familia s-a orientat acolo unde trebuie, unde să-ți poți dezvolta abilitățile. Până în momentul respectiv am fost la școala numărul 1, Gheorghe Asachi. Așa. Și în clasa a 4-a am început să lucrez cu domnul profesor Daniel Dobârceanu, tenor în corul Operei Naționale Române din Iași. Așa. Care m-a ajutat să mă pregătesc pentru admiterea la liceul Octav Băncilă din Iași,
ca să fac o mică precizare, m-am hotărât sigur că vreau la acest liceu și vreau să urmez acest drum. Așa. Abia în ultima săptămână de înscrieri la Colegiul Național de Artă. Până Deci atunci încă cochetai cu alt liceu? Da, eram sigură că vreau la Colegiul Național Iași. Așa, pentru că voiam să urmez, de renume, sigur voiam că să da. urmez matematică, informatică. Acesta era Așa, drumul meu până frumos. atunci. Îmi place să aud acest lucru, că îți place matematica, Foarte mult. informatica, da. Foarte mult. Științele îmi plăceau în general și încă îmi plac. Științele exacte. Științele exacte, da. Și acum îmi plac foarte mult, însă am descoperit că poate eu sunt făcută pentru altceva, sunt făcută ca să bucur oamenii, să bucur publicul, să reușesc să le aduc un zâmbet pe față după o zi grea, poate. Asta simt că îmi aduce plăcere. Și în acest fel, în ultima săptămână, te-ai hotărât să candidezi, deci a fost un concurs la liceul Octav Dăncilă. Da. Cum te-au primit sau cum ai reușit concursul și cum te-au primit colegii? Toți, cel puțin la admitere la acel concurs, toți eram extrem de emoționați pentru că era o comisie de mulți profesori erau în sala respectivă și toți eram emoționați și țin minte că prima arie pe care am cântat-o și care am fost admisă la colegiu, toți veniseră cu piese pregătite, eu am venit cu o arie de tenor. O arie de tenor, Ne sunt dorma. Așa ai ales tu, așa te pregătise și tu de acasă. Da, era aria mea preferată, încă este printre ariile mele preferate și am zis că de ce n-aș putea să o cânt, să încerc să o cânt, normal în registru de soprană, dar profesorii au fost impresionați, țin minte că toți au fost uimiți când am început să cânt. Denisa, dacă eu acum îți fac o surpriză și te rog să fredonezi câteva acorduri muzicale, poți? Deci aici în studio, fără niciun fel de pregătire, ceva care îți place ție. Hai ca să convingem telespectatorii de ce talent deosebit ești tu. Îți este greu? Nu cred. Te rog, te ascultăm. Ați vrea refrenul din Habanera? Aș putea să vi-l cânt. Cum să nu? Ce-ți place ție mai mult? Ce ți-ar face plăcere? L'amour est enfant de bohème, il n'a jamais connu de loi. Si tu ne m'aimes pas, je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi. Stimați telespectatori, v-am convins despre talentul Denisei Ștefania Cazanciuc. Deci este o încântare să o ascultăm acum aici în studio, pe nepregătite. Să știți că poate să-mi cer scuze dacă te-am pus în fața unui lucru neprevăzut, dar sunt convinsă că îți face plăcere și am vrut pentru telespectatori să înțeleagă ce înseamnă o voce care este născută să fie o voce pentru scenă. Și așa este. Îți mulțumesc foarte mult că ai acceptat acest lucru pentru telespectatori și pentru plăcerea mea personală, dacă îmi pot permite să spun acest lucru. Deci, Denisa, și așa ai fost admisă la acest liceu. Iată că evoluția ta a fost pas cu pas. Cred că niciodată n-ai făcut un pas înapoi. Cred că totdeauna, poate au fost momente în care ai rămas pe loc să te gândești care este pasul următor, dar înapoi nici într-un caz și totdeauna te-ai gândit ce ai de făcut mai departe. Și Denisa, mai departe ai evoluat câți ani în corul juniorilor? Pentru că eu cred că au fost câțiva ani buni în care ai putut să te dezvolți, dar ai ajuns la o vârstă când trebuie de acum așteptăm alți pași. Deci câți ani ai evoluat? Și să spunem, îți amintești de niște lucruri deosebite sau ceva care ți-a adus satisfacție în evoluția ta și colectivă, că dacă ești în corul juniorilor, firesc că evoluția este colectivă, dar sunt convinsă că ai avut și evoluții individuale pe scenă. După ce am intrat la Colegiul Național de Artă, am început să studiez canto clasic, să iau lecții de canto cu doamna Diana Neacșu și am început să lucrăm încetul cu pași Este doamna profesor de la Liceul de Artă, da? Da, doamna profesor. Mă bucur că o pomenești și pe dânsa. Dumnezeu m-a ajutat să îmi îmbunătățesc tehnica vocală în limitele în care puteam, pentru că aveam totuși 11 ani și trebuie în continuare lucrat cu mare grijă cu vocea, pentru că este extrem de fragilă. Iar ca satisfacție din operă, țin minte, eram în corul de copii, cred că era spectacolul Carmen, dacă nu mă înșel, și
prima dată când am ieșit la aplauze, când era la final, am ieșit toți copiii la aplauze și când am văzut tot publicul care aplauda și unii erau și în picioare și... Ropote de aplauze se adresau tuturor și le simțeai că ți se adresează și ție, evident. A fost deosebit. În momentul ăla am realizat cu atât mai mult că vreau să urmez acest drum. Asta mi este dat să fac. Asta. Sigur că da. Deci dacă natura te-a înzestrat cu acest talent, pentru că este un talent nativ, categoric, dar acest talent dacă nu este dezvoltat și nu este cultivat și nu este îndrumat așa cum trebuie încă de la început, pe urmă poate că nu vei avea evoluția care trebuie. Apropo de acest lucru, Denisa, din ceea ce ai învățat până acum, ca tehnică de conservare a vocii, de dezvoltare a vocii, ce poți să spui? Ții cont de niște lucruri, de un anumit ritm de cântat, de antrenamentul pe care îl faci, pentru că, evident, de încălzirea vocii și așa mai departe. Hai dezvăluie, pentru că poate că ne ajută și alți tineri talentați și care poate că nici nu s-au gândit cam cum ar trebui să-și dezvolte vocea. Eu am o anumită rutină, să-i spun așa, înainte de un spectacol, înainte de un recital, chiar dacă e o ieșire în public pentru o singură arie, îmi respect acea rutină. În ziua cu o zi înainte, în primul rând, nu cânt. Ziua de dinainte trebuie să fie nu cânt deloc în ziua aceea, pentru că simt că mai tare mă stresez dacă încep să cânt atunci. Este pentru a-ți conserva vocea sau pur și simplu pentru a nu te stresa, să ai impresia că parcă aș mai vrea să mai exersez? Sau pentru ambele. Este senzația? Pentru ambele, pentru că în momentul în care știi că se apropie un spectacol, automat vrei să dai mai mult și chiar dacă într-un spectacol întotdeauna este diferit față de o repetiție. În spectacol tot timpul dai mai mult decât poți, decât știai că poți. Întotdeauna am această senzație. Și nici nu bănuiai că poți să dai atât. Exact. Și dacă în ziua de dinainte cânt, mi se pare că mă și stresez și după aceea nici nu am grijă cu vocea, în sensul cum ați zis dumneavoastră, să conserv vocea. Sigur că da. Și în ziua respectivă fac, totul decurge normal până, cred că cu 2 ore înainte de spectacol, cam așa, încep să fac vocalize, să mă încălzesc încetul cu încetul, pas cu pas. Este obligatoriu această încălzire a vocii, nu? Este obligatoriu pentru că trebuie să dau 100% pe scenă. Trebuie să fiu prezentă, să fiu în momentul ăla, să fiu acolo și vocalizele te ajută măcar să poziționezi vocea pentru a fi pregătită de a cânta o arie. Denisa, pot să fac o paralelă și o comparație cu sportivul. Sportivul care se pregătește pentru o probă, obligator trebuie să-și facă încălzirea. Deci sportivul își face încălzirea fizică, tu îți faci încălzirea vocii. Deci este normal acest lucru să fie. Deci totdeauna trebuie să fie această încălzire. Te-aș întreba, cam câte ore, să spunem, exersez într-o săptămână, să spun, sau cum să cuantific eu cât timp aloci exercițiului tău pentru voce și dezvoltarea vocii? Poate n-am spus corect pe săptămână. Găsește tu care este cuantificarea cantității de efort și cât exersezi. Este corect pe săptămână, spus, da? Pentru că pot fi zile în care ori nu te simți cel mai ok, cel mai în forță, sunt zile și zile la orice om. Orice om are și zile în care parcă ar sta ar ieși în oraș, s-ar plimba prin natură doar să... Așa, sigur că da, e ceva asta normal. Place mie foarte sigur mult. Că nu suntem motoare și nu suntem de pus în priză, ci altfel cuantificăm noi munca. Pe săptămână este mult mai bine să o cuantifici decât pe zi, pentru că poți să ai o zi în care să încerci să cânti și să-ți dai seama că poate ar fi mai bine să iau o pauză astăzi într-o formă tocmai bună. Și să reîncep mâine, pentru că cântul vocal este destul de... poate deveni frustrant în momentul în care nu ești tu în formă, nu te simți tu sigur pe tine. Și din cauza aceasta prefer decât să insist și să nu fac ceva bine, să
nu știu, să mă stresez eu pe mine, așa, prefer să iau o pauză și să revin ziua următoare cu forțe proaspete și să studiez. Sunt zile în care pot să studiez și câte 2-3 ore, în care să cânt în continuu de răsună casa și așa. sunt zile în care pur și simplu mă prind prin casă și încep să fredonez o arie și după aceea încep să fredonez și aria următoare și din repertoriu și pur și simplu așa, de plăcere. Denisa, cum îți alegi tu niște roluri care îți plac sau niște arii care îți plac, lăsând la o parte că în momentul în care ești selecționată pentru un anumit rol, firesc că am spus cuvântul magic, selecție, dar înainte de a fi această selecție, tu ai anumite preferințe? Sunt melodii și sunt arii care îți plac ție mai mult? Eu am niște roluri ideale, ca să le numesc așa, pe care vreau să le fac, să le cânt. Așa. Care te-ai gândit tu că rimează pentru tine, Pentru mine, da. În primul rând este Carmen, rolul Carmen, din opera cu acest nume, de Georges Bizet. Fiind și prima operă pe care am văzut-o vreodată, cred că a avut și acest lucru un impact asupra mea, dar... te-a marcat această operă, m-a marcat îmi dau seama, da. Și este un rol pe care îmi doresc să-l fac, să-l cânt, măcar o dată în viața mea, dar sper că îl voi interpreta de mai multe ori. Draga mea, ești la început, cariera îți stă în față, deci sunt convinsă că vei reuși acest lucru. Dar, Denisa, în afară de cântat, mai studiezi un instrument? Ce altceva mai studiezi conex cu ceea ce cu profilul tău? Am studiat 4 ani flautul. Așa. Da. Deci poate că și asta ți-a dezvoltat și volumul, pentru că tu ai un volum deosebit și ai o rezonanță, vocea ta are o rezonanță deosebită. Crezi că te-a ajutat flautul? Cum ai ales flautul? Eram în clasa 5-a și în gimnaziu nu pot alege să fac canto clasic. Pot alege să fac un instrument. Așa. Și canto clasic se face abia de la liceu. Și am zis că dacă tot trebuie să fac un instrument, să fac un instrument care o să mă ajute. Și am decis că flautul mă poate ajuta și m-a ajutat cu respirația. M-a ajutat să... Dezvoltarea respirației, sigur că da. Tehnica de respirație, sigur că da. Și a fost un instrument foarte bine ales din punctul meu de vedere, pentru că un instrument finuț, un instrument la care nu... Dacă cum zicea un profesor de-al meu, dacă nu lucrezi calm, nu faci nimic. Este un instrument care trebuie să fie extrem de calm și extrem de dispus să înveți lucruri noi când atingi instrumentul. Au fost 4 ani foarte, foarte frumoși din viața mea. Ai studiat și pianul? Și pianul studiez. Sunt convinsă de acest lucru. De când am început să cânt canto clasic, de când am început să cânt opera, de atunci am început să studiez și pianul și pianul întotdeauna a fost ca un hobby pentru mine, ca o a doua... Dacă voiam să mă relaxez într-o zi, veneam acasă și cântam piesa mea preferată la pian și tot timpul era momentul în care eram doar eu cu mine însămi și puteam să-mi aud gândurile în notele pianului. Poți să te acompaniezi tu singură? Depinde de piesă, de dificultatea piesei. Așa. Dar sunt câteva piese la care, jucându-mă, reușesc să mă acompaniez singură. Un joc muzical și îți face plăcere acest lucru. Cred că sunt convinsă că studiezi și limbile străine. Da. Pentru că ai nevoie, pentru că vei concerta în toate limbile. Ce-ți place mai mult? Ce ai studiat până acum? Până acum am studiat limba engleză și limba italiană. Așa. Limba engleză... Și ne-ai cântat în limba franceză. Și v-am cântat în limba franceză. În general am observat că în limba franceză mă avantajează foarte mult în cântat pe mine. Așa. În cântat operei și din cauza aceasta prefer să cânt de foarte multe ori în limba franceză. Este preferința mea personală. Dar la școală studiez limba engleză, pe care am reușit să o aduc la un nivel avansat, și limba italiană, care și în limba italiană cânt foarte multe piese, foarte multe arii și bănuiesc că și acest lucru m-a ajutat, pentru că de fiecare dată când noi cântăm o arie, o lucrare, noi trebuie să ne traducem, cântăreții trebuie să-și traducă fiecare cuvânt ce spun, ca să poți înțelege ce trăiește personajul respectiv, personajul. Da? Așa. Și cântând în italiană și traducând non-stop partituri peste partituri, am prins și câțiva termeni, câteva cuvinte ca să
Și așa, ușor cu ușorul, s-au fixat în vocabularul meu. Deci, iată câteva lucruri care sunt absolut obligatorii să le studiez, pe lângă muzica propriu-zisă. Da. Sigur că da. Dar, știi, nu vreau să timpul zboară și eu aș vrea să putem discuta și despre un succes al tău deosebit. N-aș putea spune multe detalii cu privire la cum ne-am intersectat noi și într-o altă, să spunem, într-o altă companie și printre alți oameni, pentru că noi ne-am intersectat la Clubul Rotary Iași. Cu mare bucurie mă mândresc cu faptul că noi am reușit să fim alături de tine și să te susținem într-un succes al tău care sunt convinsă că te va marca mult timp. Și aici aș vrea să menționez câțiva dintre cei cu care eu știu că tu ai discutat mai mult. L-aș aminti pe domnul Cristi Cioancă, da? Asistentul de guvernator de la Clubul Rotary Iași, și noi am comunicat și ai comunicat cu doamna Frunză, da? Așa este, din alt club Rotary, dar nu contează, important este că noi suntem și am fost alături de tine. Și să dezvăluim telespectatorilor faptul că tu tocmai te-ai întors din Statele Unite, unde ai concertat la Chicago. Deci, stimați telespectatori, eu sunt impresionată și sunt emoționată de faptul că Denisa a fost selectată pentru a concerta în acel loc în care am spus. Hai, Denisa, povestește-ne cum ai fost tu selectată, cum ai ajuns să fie nevoie să pleci acolo, să te instruiești și mai departe ce s-a întâmplat. În clasa 7-a m-am înscris prima dată la o competiție online, în regim online, pentru că încă era pandemie. Și în jurul acestei competiții am cunoscut-o pe doamna Victoria Vizin, doamna profesor Victoria Vizin, așa, care m-a observat și mi-a oferit o lecție demonstrativă. Doamna profesor este profesoară la DePaul University în Chicago, Illinois, și doamna a văzut ceva special, ceva... Acest lucru s-a întâmplat online? Online, da. Și mi-a oferit o lecție demonstrativă. Când am lucrat cu ea, doamna profesoară mi-a și spus că dumneavoastră credea în primul rând că am 17 ani, eu aveam 14 abia împliniți, și că sunt din America. Și am adus la cunoștință că de fapt am doar 14 ani și sunt din România. Sunt din România. Iar doamna în aceste condiții a acceptat și a vrut să lucreze cu mine, să lucrăm lunar în regim online, dar din când în când, când dumneavoastră era în Europa, venea în Ungaria și ne întâlneam în Ungaria ca să lucrăm față în față. Și dumneavoastră mi-a zis de acest proiect. Deci timp de 3 ani ați lucrat online, practic. Da. Până ce v-ați cunoscut, direct în Ungaria. Așa. Și dumneavoastră mi-a spus de acest proiect Chicago Summer Opera, care pune în scenă diverse opere, diverse spectacole, cu tineri artiști în distribuție. Și mi-a zis că dacă voi fi interesată să aplic, o să fie o experiență deosebită. Și în iarna... pentru selecție. Pentru selecție. Și în iarna anului trecut, în iarna 2022, am aplicat pentru acest proiect, pentru Chicago Summer Opera, pentru că am văzut că pune în scenă spectacolul Carmen, care are o însemnătate deosebită. Și iarăși pentru tine a fost un alt imbold și o altă dorință de a te desăvârși în continuare în acest rol, în această operă. Și am aplicat pentru rolul Mercedes din opera Carmen, urmând ca, cred că 2 luni după această audiție, m-au anunțat că am primit rolul și că sunt invitată să vin să cânt acest rol în Chicago. Care a fost reacția ta? Reacția familiei? Reacția celor dragi? Eram în tramvai, veneam spre casă, era seară și terminasem târziu la școală orele. Veneam spre casă și eram cu 2 dintre prietenii mei și țin minte că când am văzut e-mailul în care scria că am fost acceptată, am țipat pur și simplu, eram extrem de fericită, îmi dădeau lacrimile, a fost o bucurie extrem de mare când am văzut acea scrisoare de acceptare. A fost deosebit. Voi ține minte acest moment, cred că toată viața mea. Ce a urmat? Pentru că trebuia să faci niște pași, adică nu era așa ușor, îți iei biletul și te-ai dus. În următoarele luni m-am apucat de studiat rolul și să-l memorez, că eu îl studiasem și de dinainte, dar acum am început să-l memorez, să-l pun... să am grijă la toate detaliile, pentru că detaliile fac
un artist să iasă în evidență. Să înțelegi rolul. Să înțelegi rolul. Să trăiești rolul respectiv. Da. În limba engleză, evident. În limba engleză. Și după aceea, în iulie, am plecat, pe 17 iulie am plecat, urmând ca pe 18 iulie să înceapă proiectul și am stat în Statele Unite până pe 14 august. Deci ai stat o lună. O lună. Și pentru telespectatori trebuie să știe că nu e chiar așa de ușor, trebuie asigurată o logistică, trebuie asigurată și cazarea, și anumite posibilități, și zborurile, și niște lucruri de, să spunem, și materiale, de ce să nu spunem. Și aici a intervenit Clubul Rotary Iași, pentru că am înțeles foarte bine cât de important este să susții un tânăr talent, o voce de aur, așa cum îmi place mie să fie motivul acestei emisiuni, și să fii convinsă că nu este o vorbă, ci este într-adevăr, se bazează pe fapte, într-adevăr, și pe talentul tău real, și ne-am străduit cu toții să-ți asigurăm să fii scutită de stresul acestei șederi din acest punct de vedere. Iar mai departe lucrurile au decurs foarte frumos acolo. Da, a fost o experiență deosebită. A fost prima mea experiență în care am avut șansa să lucrez cu profesori din Statele Unite, de la facultate. Am avut șansa să lucrez cu artiști deosebiți, cu voci de care știu sigur că voi mai auzi în viitorul apropiat și sper să mai colaborez cu ei. Și am avut și șansa să lucrez cu doamna Victoria Vizin, cu doamna profesoară, să lucrez pentru o lună față în față. Și de asemenea acolo l-am cunoscut și pe domnul Alan Glassman, tenor la Metropolitan Opera. Dumnealui este profesor la Roosevelt University din Chicago și acesta mi-a dat niște sfaturi de tehnică vocală foarte bune, pe care le voi urma cu atenție. Iar în această lună am avut și masterclass-uri, am avut lecții de teatru, lecții de tehnică vocală, normal. A fost deosebit să lucrez cu asemenea teatru, oameni. Tehnică vocală și, bineînțeles, și exercițiu de limbă categoric, pentru dicție, da, acest lucru nu trebuie neglijat. Și toate aceste lucruri, cam câte ore, iarăși te întreb, pe săptămână ai lucrat intensiv în aceste condiții în care altă preocupare practic nu ai avut? Pe săptămână nu știu exact să vă spun că nu am adunat orele, dar pe zi pot să vă spun că erau zile în care eram de la ora 10 dimineața până la 10 seara, lucram cu o oră pauză de prânz pentru a merge să mâncăm ceva, iar în rest lucram rolul, lucram opera, lucram regia, pentru că este diferit față de un recital. Un recital stai și trebuie să înțelegi personajul, dar nu este același joc de scenă când ești acolo cu toți artiștii, toate rolurile lângă tine, toți. În care, practic, trebuie să vă armonizați cu toți ceilalți și, bineînțeles, sincronizarea, nu mai spun de operă, de toate rolurile respective, în care fiecare trebuia să știe pe secunde când trebuie să intervină și, bineînțeles, exercițiu personal. Denisa, eu aș vrea să ne spui, cum ai fost, erai cea mai tânără din echipă, da? Domnul dirijor fiind întrebat dacă sunt cea mai tânără din distribuție, acesta a răspuns că am fost cea mai tânără din istoria Chicago Summer Opera, din istoria proiectului. Este ceva care este de reținut și acest lucru cred că spune foarte mult, pentru că, într-adevăr, tu ai o maturitate în voce care ți-a și dat toate aceste, să spunem, aceste ocazii în care să escaladezi și să depășești vârsta, pentru că, practic, tu evoluezi la o vârstă, din punct de vedere a vocii, la o vârstă mult mai, cu câțiva ani în avans. Ceea ce este un merit al tău deosebit și sunt convinsă că vei face pașii următori, vei face pași mari și toți vor fi pași de progres și de satisfacții. Și, ce să spunem, ceilalți care au evoluat cu tine, cum te-au primit în echipă? Cum ai lucrat în echipă, dacă poți să spui, putem spune să facem o comparație, cum ai lucrat, că tu ai evoluat și în țară în niște spectacole. Ca stil de lucru, poți să faci o comparație, același stil, aceiași pași, cu mici diferențe, sau cum ai văzut această colaborare? În mod clar au fost câteva diferențe față de proiectul pe care l-am avut în România. Așa. Dar
ambele proiecte pentru mine, și cel din România și acesta din Chicago, au fost deosebite. Din ambele am extras învățături și sfaturi de tehnică vocală pe care sunt sigură că le voi ține minte tot timpul. Le păstrez în mintea mea și îmi aduc aminte de ele. Sunt în fiecare arie pe care o cânt, în fiecare moment, le știu, mi le-am însușit. Da. Și am lucrat, cei de acolo m-au primit foarte deschiși, foarte nu i-a interesat atât de mult vârsta când au auzit ce voce am. Prima dată erau un pic reticenți, că eram cea mai tânără, la 16 ani, restul din distribuție terminaseră masterul, deci nu doar facultatea, aveau cam 25 de ani, eram cea mai tânără și eu eram un pic emoționată, dar după ce am cântat prima parte a mea solistică, au fost impresionați și am început să legăm o prietenie între noi și încă vorbim unii cu alții pe rețelele de socializare. Deci sigur că menții legătura cu aceia pe care i-ai cunoscut acolo și cine știe ce colaborări vei mai avea. Toată lauda, toate felicitările și sunt convinsă când ai ajuns la finalul spectacolului și ai văzut publicul, un public cald, cum l-ai simțit? Cum se manifestă? Știu că prima apariție a mea pe scenă a fost la începutul actului 2 și nu văzusem publicul până atunci cât de mulți erau în sală, sala era plină și când am început să cânt, în momentul acela nu mă simțeam ca și cum publicul era în fața mea și să fiu emoționată sau așa. Când am început să cânt, pur și simplu m-am simțit în largul meu. Te-ai simțit tu? M-am simțit eu, da. Ai dorit să cânti tu pentru tine, să te simți tu bine în acel rol și în acel moment. Da, și a fost pur și simplu și mă așteptam să am emoții, dar când m-am văzut pe scenă, când m-am văzut acolo, în fața publicului, pur și simplu am simțit că nu am de ce să am emoții. Eu cânt pentru mine și știu că e bine ceea ce fac și vreau să bucur publicul, vreau să le aduc un zâmbet pe față. Și contează foarte mult ca artist, când un artist este sigur pe el și publicul simte acest lucru și îi aduce un zâmbet pe față. Da, deci iată că încă o confirmare că te regăsești pe scenă. Da. Și talentul tău este un talent real și este păcat să nu fie dezvoltat așa cum trebuie și să nu ai tu satisfacția muncii, pentru că trebuie să înțeleagă lumea și sunt convinsă că înțelege și te admiră și te apreciază, pentru că până ce să ajungi pe scenă într-un rol, până ce să ajungi să ai tu această satisfacție a muncii tale și publicul să se bucure, stă în dărăt atâta sacrificiu, pentru că este un sacrificiu, pentru că poate că te-ai putea relaxa și în alt fel, dar în momentul în care ai o asemenea dominantă, în care știi că trebuie să ieși în public, categoric nu poți decât să dai totul și să spui nu contează alt timp decât acel care la loc pentru a-mi dezvolta vocea și a fi un perfecționist. Și sunt convinsă că ești o perfecționistă. Da, niciodată nu am văzut această meserie de artist, de solist, de operă, nu am văzut-o ca un sacrificiu. Adică, da, în mod clar am renunțat la anumite activități pe care le făceam până atunci, dar asta nu am văzut-o ca un sacrificiu. Pentru mine este plăcere tot ceea ce fac. Tot timpul când cânt este o plăcere enormă. Să văd publicul în fața mea, eu să pot să cânt și să mă afirm, este o plăcere imensă pentru mine. Și niciodată nu am simțit acest sacrificiu. Nu l-am băgat în seamă. Te regăsești și îți motivează toată existența această activitate, evident. Denisa, acum, ce urmează în țară și ce pași crezi că ar trebui să urmezi ca să îți fie ție cât mai favorabili acești pași pentru a evolua în continuare, a se bucura publicul nostru, a te perfecționa și, bineînțeles, a fi o voce a României? În perioada următoare mai am 3 ani de liceu în care vreau să-mi perfecționez tehnica vocală cât se poate de bine, să
să ajung să pot cânta nu fără emoții, dar să pot cânta acel perfect pe care l-am eu setat în mintea mea. Vreau să ajung la la acel punct, să ajung în acel punct. Și urmează competiții, asta aș vrea foarte mult, să mă înscriu la cât mai multe competiții, atât naționale cât și internaționale. Sigur că da. Să continui cu proiecte de acest gen în care îmi pot dezvolta repertoriul, să pot să pun cât mai multe roluri în repertoriul meu și mi-aș dori foarte mult să încep o colaborare cu Opera Română din Iași. Așa. În ce ipostază sau ce ar trebui în etapa aceasta în care în corul juniorilor deja ai ajuns la un anumit nivel? Deci acum ai putea intra unde? Aș vrea să fac parte din corul Operei Naționale Române din Iași. Mi-aș dori foarte mult. Am vorbit cu domnul manager și aștept... Domnul manager Andrei Fermeșanu. Da. Eu sunt convinsă că ne aude și dacă nu ne aude o să-l rugăm să ne audă și să ne ajute ca să nu existe niciun hiatus în evoluția ta. M-aș bucura de acest lucru și sunt convinsă că vei găsi și oricum ai o colaborare, sunt convinsă, foarte bună cu multe persoane care lucrează la operă și care au remarcat talentul tău deosebit. Spune-mi, te rog, în afară de operă, de opera română sau opera din Iași, ai mai colaborat cu alte coruri? Cu alte coruri nu, am fost tot timpul în corul Ralucăi, în corul dirijat de Raluca Zaharia, în juniorii operei, care a fost denumit ulterior corul de copii al Operei Naționale Române din Iași. În vara dintre clasa 7 și clasa 8-a, deci în corul Marii Uniri ai evoluat cumva? Nu, niciodată. Așa. Am luat parte, am participat la un proiect coordonat de doamna profesor Diana Neacșu și doamna dirijor Raluca Zaharia, în care am pus în scenă opera Nunta lui Figaro și am jucat rolul Barbarina în acest proiect, da, pe scena Ateneului din Iași. Acela a fost deci primul meu... Deci ai avut o colaborare și cu Ateneul? Da, așa. a fost primul meu rol și aștept să văd ce mi-aduce acest an, cu bucurie. Sunt determinată să încep să muncesc din ce în ce mai mult, pentru că am văzut cam care sunt nu neapărat, da, am văzut cam care sunt cerințele și în alte părți, dacă unde voi vrea să mă duc la facultate încă nu știu, dar clar trebuie să muncesc din ce în ce mai mult pentru a putea ajunge cât mai repede la punctul pe care îl doresc. Indiferent unde îți vei continua studiile, dar ai realizat ce înseamnă această traiectorie. Da. Denisa, cum te înțelegi cu celelalte obiecte? Mi-ai spus că îți place matematica, îți place informatica, orice tânăr din ziua de astăzi este un tânăr tehnicizat, da, și tehnica categorică ți este la îndemână și îți place. Deci cum reușești să le îmbini? Matematica dintotdeauna mi-a plăcut, științele exacte mi-au plăcut dintotdeauna, matematica, fizica mi-au plăcut foarte mult. În clasa a 8-a, când a fost evaluarea națională, am obținut o notă foarte mare la examen. Am intrat prima la Colegiul Național de Artă Octav Băncilă, cu media 9,92. Toată lauda, felicitări! Am reținut acest lucru, deci clar că îți place nu numai muzica. Da, dintotdeauna mi-a plăcut matematica și mi s-a spus că matematica este legată de muzică, deci probabil de asta ele se îmbină foarte frumos în capul meu, în mintea mea. Îți ordonează. Îmi ordonează gândirea foarte mult și la fel și la matematică. Nu am simțit că, mai ales pentru examen și așa, cât am lucrat, nu am simțit că lucrez neapărat. Totul pentru mine era ceva ușor, era ceva pur și simplu de gândire, un joc al... Totul decurge normal. Decurge normal, da. Ai în minte un rol anume care l-ai dori, care, știu eu, ai vrea să evoluezi sau este prea devreme să gândim la acest lucru? Eu sunt convinsă că ai niște obiective deja. Da. V-am zis de rolul Carmen, dar mai curând decât rolul Carmen aș vrea să încep să studiez și am început deja rolul Țerlina din Don Giovanni sau rolul Rosina din Barbierul din Sevilla.
Acestea sunt rolurile care simt că mi se potrivesc, deoarece eu sunt mezzosoprană, dar am un registru acut destul de dezvoltat și aș vrea să pot să-l folosesc. Și aceste două roluri sunt roluri care îmi permit să arăt și registrul acut. Ne poți încânta cu încă câteva acorduri muzicale pentru încheierea emisiunii, dacă crezi că îți este la îndemână? Depinde cu ce doriți să facă. Nu, tu ce dorești tu, ce-ți place ție, alegerea îți aparține. Câteva acorduri muzicale pentru telespectatorii noștri. Pot cânta strofa pe care am cântat-o în Carmen, solo, te rog. Din Chanson Bohème. Les anneaux de cuivre et d'argent relisent sur les balustrades d'orange, de rouges et brillants, les étoffes flottaient au vent. Stimați telespectatori, cred că argumentele sunt suficiente pentru a fi alături de Denisa, ai dori tot succesul de pe lume, a găsi oameni cu care să rezoneze, cu care să se poată dezvolta, să o ajute exact la momentul la care trebuie, pentru a avea o traiectorie, într-adevăr, care să poată fi folosit talentul pe care îl are. Iar talentul a vorbit de la sine, sau mai exact, ni l-a cântat talentul și apreciem foarte mult acest lucru. Apreciem în egală măsură toată strădania familiei pentru a o susține, pentru a fi alături, familia care a înțeles ce înseamnă talentul și sunt convinsă că ai toată căldura din partea familiei pentru a fi tu mulțumită și a avea un cadru necesar evoluției tale. Denisa, eu îți mulțumesc foarte mult că ai acceptat să fii în studioul Telemoldova Plus, să fii alături de telespectatori. Sunt convinsă că telespectatorii au văzut ce înseamnă o voce de aur la vârsta de 16 ani, ce înseamnă să evoluezi în operă pe scena din Chicago, ce înseamnă ca cei din jur să o susțină, să înțeleagă ce înseamnă să fie alături de un talent și cât de important este să avem asemenea tinere talente cu care România se mândrește. Tinere talente care, de ce să nu spunem, în momentul de față Iașul se mândrește și sunt convinsă că Denisa, unde se duce, își afișează originea, locul de unde a pornit și m-am bucurat că a precizat și niște oameni care i-au deschis calea, care au descoperit-o, care i-au condus fiecare paș și în continuare sper să aibă parte de înțelegere, armonie în jur și toată susținerea pentru o evoluție frumoasă, o evoluție care să nu fie întreruptă de lucruri care nu sunt, să spunem, pe placul unui artist, pentru că un artist trebuie să se dezvolte în armonie, în căldură, în satisfacția celor din jur, pentru că trebuie să ne manifestăm și noi și să apreciem tot talentul acesta. Eu sunt pătrunsă de talentul Denisei, mă bucur mult că am fost în mai multe circumstanțe alături, mă bucur că, de ce să nu spun, în calitate de președinte a Clubului Rotary Iași, am putut să fiu alături de Denisa, ne-a încântat de câteva ori la niște evenimente rotariene pentru care îi mulțumesc și acum public și, ce să spun, pentru final, Denisa, vrei să mulțumești cuiva în mod particular, te rog? Vreau să vă mulțumesc dumneavoastră, în primul rând, pentru susținere și pentru toată încrederea acordată. Vreau să mulțumesc domnului Cioancă pentru ajutorul dat și, în general, Clubului Rotary Iași pentru tot ajutorul care mi s-a acordat și toată susținerea. Sigur că da și sunt convinsă că aici te-ai gândit la cei cu care ai interacționat, să spunem, în ultimul timp, dar gândul tău este la colegii, profesorii de la Liceul Octav Băncilă, colegii de la liceu care sunt convinsă că te susțin și care te urmăresc cu mare plăcere. Denisa, eu îți doresc o vară frumoasă în continuare, îți doresc mult succes, doresc să avem în continuare, dacă este posibil, o colaborare și să avem
avem o susținere și noi o să ne străduim să fim alături de tine, acolo unde trebuie, și cu aplauze, dar și cu un ajutor dacă este nevoie. Mult succes în continuare! Stimați telespectatori, am fost împreună la emisiunea De la inimă la inimă cu profesor dr. Cătălina Arsenescu Georgescu și cu o voce de aur, un tânăr talent ieșean, care acum nu mai este numai ieșean, ci este un talent al României, cu care sunt convinsă că România se mândrește în momentul actual și se va mândri în continuare. Cu domnișoara Denisa Ștefania Cazaciuc, mezzosoprană, elevă în momentul de față la Liceul Octav Văncilă din Iași. Inima cea bună tuturor!